Secerișul anului 2011 a culturilor agricole, cerealiere și leguminoase de prima grupă în întreprinderile și gospodăriile țărănești de raionul Florești s-a finalizat cu o recoltă de peste 50.000 de tone. Aceste date au fost făcute publice de către Direcția Agricultură și Alimentație de pe lângă Consiliul Raional Florești, în cadrul sărbătorii ce a avut loc la Casa de Cultură din oraș, închinată totalizării lucrărilor agricole de recoltare și pregătirea solului pentru însămânțare. Dacă luăm comparativ cu anul 2010, suntem la același nivel cu o unitate diferență. Este regretabil faptul că așa au fost condițiile anului toamnei 2010, s-a micșorat suprafața de grâu, dar nu e cazul ca să ne întristăm, deoarece avem ca obiectiv să ajungem de la 14 la 17 mii de tone pentru anul 2011-2012. În toamna anul acestui an este necesar ca să împreună cu gospodăriile agricole să convenim într-o ședință de lucru, anume să convenim la suprafața acesta, să repartizăm în dependență de numărul de cote care au ei contractate și să asigurăm pentru anul 2012 o cantitate de 62 și poate chiar 65 de mii de tone de grâu alimentar. Cu toate că cifrele arată o recoltă bună, unii din întreprinzători ne-au declarat ca să obții roade frumoase, este nevoie și de investiții în această ramură, iar subvențiile care vin cu întârziere din partea statului nu le permite acest lucru. Mari schimbări nu sunt nici la compartimentul impozitelor pe venit, care urmează a fi stabilite de anul viitor de către Ministerul Agriculturii. Anul acesta merge un zgomot prin Republică că anul curent de la 2012 a să fie impozit pe venit în agricultură. Agricultorul deja plătește impozit foarte mare și eu socot că legea asta despre impozitarea agricultorilor, impozitul pe venit, a spui agricultura pe pântici. Anul trecut noi am primit acolo niște capești, dar tot la sfârșitul anului. Anul ăsta se spune că ca când să ne dea subvenții pentru chimicate, pentru tehnică. Eu anul ăsta, în mod special, n-am procurat tehnică nouă, de băieții noștri conducători care au procurat, știu precis că nu au primit încă nimeni un ban. Da, ele vin cu întârziere. Anul ăsta am primit pentru anul trecut, pentru anul ăsta și am depus încă actele, încă nu se știe când o să fie. Și asta e unica rugăminte, iar și că dacă s-ar urgenta toate plățile care ni se cuvine pentru subvenționare. Reprezentanții Ministerului susțin că aceste rețineri din partea statului se datorează unor tranziții ce necesită ceva timp și că începând de săptămâna viitoare, toate datoriile statului către agricultori vor fi lichidate. Orice lucru nou necesită ceva timp și unele iertare de greșeli. În caz de față, vreau să spun că reținerea care a fost menționată astăzi în sală de domnul vicepreședinte raionului. Asta este o defecțiune tehnică care s-a implantat în Agenția de Intervenție și Plăți în Agricultură, privind instalarea unor softuri noi care nu au fost la moment adoptate la situația curentă a tehnicii. Și din informații care o rețin astăzi, începând din săptămâna viitoare, marți, miercuri cel târziu, deja o să fie readus lucrul la normal pentru lichidarea datoriilor și reîntoarcerea unor plăți din agricultură prin vânt subvenții.
La fel, în cadrul sărbătorii au fost premiați cu diplome și premii bănești cei mai buni mecanizatori din raion. Din datele oferite de către Direcția Agricultură și Alimentație de pe lângă Consiliul Raional Forești, recolta din anul curent a ocupat o suprafață de peste 20.000 de hectare.